O rețetă de clătite simplă, pufoasă și bună. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi a venit rândul să facem clătitele cum le făcea bunicile noastre odinioară, fără să le complicăm atât de mult cum s-au complicat rețetele în ziua de astăzi. Și o să folosesc doar 3 ingrediente, dacă punem și apa, fără lapte, fără nimic. Da? Avem nevoie de făină, 2 ouă, apă minerală sau bere și sare. Și o să încep imediat ca să nu vă plictisesc. Adăugăm făina aici într-un pic. Da? Eu o să-mi scot imediat o lingură aici, că nu m-am pregătit. Îi facem un loc în mijloc. Da? Adăugăm sarea, că este foarte important, fără sare nu are un gust bun. Și aici în mijloc adăugăm ouăle. Da? 1 și 2. Le spargem așa cu o mână, ne dăm și noi un pic mari. Hop, 2. Aruncăm. Adăugăm paharul de apă minerală. Eu am aici aproximativ 400 de grame de apă minerală. Oricum o să vă las toate ingredientele. Vi le las în descrierea la acest video, da? Puteți să le adăugați încet, încet, să nu facă cocoloașe. Eu le-am adăugat pe toate. Pentru că sunt învățat și știu că la mine nu o să facă niciun cocoloș. Voi adăugați-le încet, încet. Și pregătim această compoziție de clătite. Revin pentru că am uitat să vă spun ceva foarte important. Este opțional, nu este obligatoriu, dar mie îmi place. Am aici o lămâie, o spălați foarte bine și pun un pic de coaje de lămâie, da? 1, 2, 3. Eu mai dat și înainte, da? Nu prea multă lămâie și dă o aromă foarte, foarte bună, da? Uitați aici cam cât am pus, ca să vedeți aproximativ. Dacă nu aveți lămâie, puteți să puneți coaje de portocală. Sau dacă nu aveți niciuna, nici alta, nu puneți nimic, da? Dar vă spun că dă un gust foarte aromat, în special la clătitele dulci. Dacă le umpleți cu brânză sau cu altceva, eu cred că tot o să dea o aromă foarte bună. Și să vă explic de ce nu pun zahăr și nu pun nici vanile și nu pun nimic. În cazul în care aceste clătite vreți să le umpleți cu brânză, gustul dulce al aluatului nu vine bine cu brânza sau bine, dar dacă le umpleți cu ciocolată sau cu gem, cum le umplem toți, gemul e dulce, ciocolata e dulce. Pentru ce mai punem zahăr și aici? Să ne umplem de zahăr, să ne umplem de calorii. Pentru ce punem câte 5-6 ouă? Facem omletă? Nu facem omletă, prietenii gurmanți. Asta e o rețetă tradițională după vremea bunicilor, da? Și eu vă prezint așa cum este și o să vedeți ce clătite speciale o să scoatem noi aici. Gata. Eu acum am amestecat aluatul bine, vedeți? Aluatul imediat o să scot un polonic să vă arăt cam cum iese textura lui, așa. Eu o să vă las ingredientele exacte la mine, la sebiacasă.com sau în descrierea la acest video. Și dacă le folosiți în funcție de făină, puteți să-i puneți un pic mai mult de apă sau mai puțin. Dar uitați, cam așa o compoziție trebuie să scoateți. Haideți să trecem acum la aragaz. Eu în primul rând o să-mi dau la o parte de aici ceainicul meu, da? De ceai turcesc. Dacă n-ați văzut cum se face ceaiul turcesc, vă las aici rețeta. Și acum, eu n-am ales din întâmplare această cratiță, pentru că am o cratiță mai fină pentru clătite, dar cum la această rețetă vă uitați mulți care într-adevăr nu știți cum să fac clătitele, sau poate nu sunteți pregătiți și n-aveți tigaie de clătite, vreau să vă arăt că se face în orice fel de tigaie. Eu am pregătit aici un pic de ulei, ca să ungem tigaia, deci eu le fac cu ulei de cocos. Voi nu trebuie să vă faceți griji, uleiul care l-aveți în casă, îl puneți un pic, doar trebuie să ungem tigaia, da? Dau drumul, încing tigaia și revin cu voi. Înainte să vă spun, aluatul lăsați-l să se liniștească 5-10 minute, da? 5 minute, nu 10 minute, că e exagerat. 5 minute, așa, cel puțin să se liniștească ca orice aluat cu făină. Haideți, revin cu voi imediat. Gata, dragi prieteni, eu am pregătit aici tot ce am nevoie la îndemână, da? Ingredientele, am dat drumul, am uns tava, eu am ulei normal de măsline și ulei de cocos. Eu o să vă, cei care aveți ulei de cocos, iese foarte bine cu uleiul de cocos, dacă nu, nu vă faceți nicio grijă, da? Aluatul nostru s-a liniștit câteva minute. Am pus tava la încins, o lăsat să se încingă bine, da? Care e secretul? Deci tava bine încinsă, punem un pic de ulei, o ungem cu ulei, tava bine încinsă și începem să punem aluatul. O să fie, depinde de polonic. Mie nu-mi place ca clătitele să fie foarte groase, da? Și acum luăm polonicul, îl adăugăm și aici avem prima noastră clătită.
Da? Vedeți? Clătita singură se desprinde de mijloc, o luăm ușor și o întoarcem. Gata, scoatem prima clătită. Așa. Și acum o facem pe a doua. Eu o să-i adaug aici un pic de ulei de cocos, de data asta. Uleiul de cocos este cel mai rezistent la prăjit, ca să știți și voi. Deci, rezistă la cea mai mare temperatură în comparație cu celelalte uleiuri. Și trecem la clătita numărul 2. Vedeți? Așa frumos. Și voi cu timpul eu vă recomand să vă faceți o măsură la polonic și să faceți clătita cât mai subțire, da? Deci clătita cu cât mai subțire este mai de calitate, pentru că noi nu vrem să mâncăm făină, nu vrem să mâncăm aluat, vrem să mâncăm gemul sau depinde cu ce umplem, ciocolată, brânză sau tot ce umplem, da? Am aici pe fetița mea care face clătire de la 8 ani și o las pe ea să întoarcă. Ea întoarce tati clătita. Dar unde duci tăticul? Oh, unde duci tăticul? Întoarce aici tati, direct până la gaz. Grande! Haide, următoarea o faci tu? Bine. Acum prezentăm cum face micica clătita, da? Uite, tati, îți las tot aici. Așa, mestecă-l bine, numai puțin să scoate tati cu uleiul, că nu avem nevoie de așa ulei de clătiga. Asta nu te preocupa. Așa, ia tu nu. Ia tu tava și fă clătite cum știi tu să faci. Hai! Perfect! Acum asta o întorci tu, da? Bine. A venit timpul să întoarcem. Haide! Ole! Aranjează, tati, bine, bravo! Bravo! Hai! Te las cu celelalte clătite să continui tu. Și revenim la sfârșit să vedem cu ce le umplem. Gata, dragi prieteni! Am terminat clătitele. Din aluatul care vi l-am spus este între 10 și 12 clătite. Așa trebuie să formați aluatul de bine, dar oricum luați ingredientele. Și uitați ce vreau să vă arăt. Cât poate, și iau prima clătită, da? Iau prima clătită, o strâng în mână așa, uitați-vă cum am făcut-o, și acum o deschidem. Și uitați cum e clătita noastră, vedeți? Hop! O strângi cum vrei, sunt cele mai pufoase clătite pe care puteți să le faceți, cu numai 2 ouă, apă minerală sau bere, da? Nu vă speriați că eu sunt foarte curat pe mână și haideți să le și umplem. Și o să umplu cu un pic de dulceață de smeurică, de la bunica Camelia, din Sinaia. Așa, am și pomenit-o. Și acum putem să le facem așa. Asta era clătita mea preferată când eram mic. Și pe a doua o să o umplem, o să scot altă lingură și o să o umplu cu ciocolată. Și aici avem rețeta de clătite cu ciocolată. Puteți să puneți mai multe, eu, cât am prins eu acum. Cu ciocolată și cu gem. Dacă vreți să le umpleți cu altceva, le umpleți cu altceva, da? Și sunt sigur că voi sunteți mai atenți să le ungeți mai bine ca mine cu ciocolata, dar deja mie îmi plouă în gură, dragi prieteni. Da? Uitați, ați văzut? Special pentru doamna Daniela Dan, am promis să nu mai spun, prietenii mei gurmanzi, să nu mai spun de atâtea ori, da? Uitați, dragi prieteni, aici avem clătitele noastre, simple, pufoase, ușoare și economice. Vă salut și vă aștept într-un nou video. Și nu uitați, abonați-vă la canal La Sevi Acasă că vin rețete simple și gustoase.